Noapte sinistră pentru locuitorii unui sat băcăuan. Localnicii n-au închis un ochi și au stat de veche în fața unei case bântuite. Fantoma unei fete moarte în urmă cu o săptămână a rămas în locuință și îi terorizează încă de atunci, cel puțin așa spun oamenii. După ce i-a amenințat cu moartea și le-a devastat locuințele, acum spiritul nu-i lasă nici măcar să doarmă. Așa că oamenii au înconjurat cu mic cu mare casa până fantoma și-a făcut din nou simțită prezența. Câteva camere de luat vederi postate în casă, dar și afară, au surprins azi noapte secvențe care vă vor șoca. Ce urâtare, vă omor, pe toți vă omor. Ăștia noastre. S-a lăsat noaptea peste satul Andrieșești. Nici busuiocul și nici aghiazma din oală n-au reușit să alunge fantomele din casă. Spiritul continuă să-i terorizeze pe proprietari, dar și pe localnici. Cu frica în sân, oamenii s-au strâns la poarta familiei Hadâmbu, unde au stat de veche până în zori. Ce-a căzut? În locuință s-a instalat deja panica. Prezența spiritului devine din ce în ce mai apăsătoare. Oamenii nu pot să închidă un ochi. Vesela din casă se sparge fără ca nimeni să o atingă. Oale și lemne zboară fără vreun motiv dintr-o parte într-alta. Camerele montate în casă au surprins momentul în care un papuc s-a izbit violent de ușă. Iar o bucată de lemn este aruncată de o prezență necunoscută și un pahar se sparge subit fără ca nimeni să-l atingă. Papa? Papa? De unde a venit ăla? De unde a plecat mai ăla? De unde a plecat paharul? De unde se venit ăla? Cum de dincolo? Să-mi ia telefonul din mână să-l arunce. Am aruncat sucul aici, am vrut să-mi ia pastile, să mi-l arunce. Loc părmuit, plesnea peste voi, s-auzea ceva și tot la față. E ispit capul de perete, lua și așa făcea din. Localnicii, însoțiți de un polițist, și-au făcut curaj și au pornit în miez de noapte spre cimitir. Au luat cu ei și un țăruș să se apere de fantomă. Aici domnea o liniște totală. Am fost seara să spargem fenomene paranormale pe aici, la oameni. Coșmarul a început în casa familiei Hadâmbu, odată cu înmormântarea fiicelor. Tânăra a murit intoxicată cu ciuperci, dar nu s-a dus de tot de pe lumea asta, spune tatăl. Noaptea îl amenință cu moartea. Eu sunt satana și la noapte ți-o gâtul. La noapte ți-o gâtul. Urmă era și o voce de bărbat, așa. Spiritul furios, povestește omul cu ochii în lacrimi, l-a gonit din casă. Eram aici la Aragaz. Așa, dacă ești eu de acum, ți-o gâtul, ești eu, asta mă împinge. Doamne, Maica, dar îmi tremură chioare și acum, nu mai știu ce lume sunt. Cine să tulbure oare liniștea satului, s-au întrebat ieri oamenii legii și au venit să facă o constatare. Au abandonat cercetările atunci când au văzut cum se mută de una singură gălata dintr-o parte într-alta. La fața locului s-au auzit zgomote pe care nu le puteam elucida și nu le puteam lămuri asupra modului de producere a acestora. Găleata, cum v-am spus, a fost un zgomot și când ne-am întors, ea se mutase de la locul în care se aflați. La fel de tare s-a îngrozit până și preotul. Pe geam a intrat o farfurie sau o cratiță. Cum spiritul pare să fie neobosit, oamenii așteaptă acum praznicul de 40 de zile. Poate fantoma fetei moarte își va găsi liniștea și va lăsa și pe ei în pace.